Doamne ajută, prieteni, suntem în săptămâna mare. Asta înseamnă că duminica care vine este Învierea Domnului, iar sâmbăta care a trecut se numește Sâmbăta lui Lazar. Iar pentru cei care o să întrebați ce însemnătate are, cine-i Lazar sau care este însemnătatea sâmbetei lui Lazar, o să discutăm în câteva momente. Sâmbăta lui Lazar în creștinism este întotdeauna înaintea Duminicii de Înviere. E ca un fel de prerequisite, ca să zic așa, e un capitol înainte mergător, e un capitol exact cum a fost Sfântul Ioan Botezătorul pentru Hristos când s-a născut și a mers înaintea lui, exact așa este Duminica în care se citește pericopa Învierea lui Lazar. La fel, sâmbăta asta a Învierii lui Lazar este înainte mergătoare, ca să zicem așa, pentru Duminica Învierii. Cumva arată ce urmează să se întâmple. Este o descoperire a ceea ce urmează să fie învierea. Cum este scrisă în carte? E scrisă în felul următor. Povestea îl prezintă pe Lazar ca un oarecare Lazar care avea două surori, Marta și Maria. Vom face o mică paranteză despre Marta și Maria în câteva minute, să înțelegem cine este cine. Și Lazar era un oarecare prieten bun al lui Isus și îmbolnăvindu-se Lazar, surorile lui, Marta și Maria, îi trimit scrisoare prin care îi zic: vino că prietenul tău Lazar este grav bolnav. În momentul în care Isus primește scrisoarea, șocant aș putea să zic, el decide să mai rămână încă 2 zile în locul respectiv. Adică în loc să-și ia apostolii să zică gata, gata, hai, mergem să-l vindecăm pe Lazar, ce zice? Băi, mai stăm aici 2 zile. Astfel încât această alegere de a mai aștepta încă 2 zile se va adeveri a fi fatală, dacă poate să spunem așa, nu e cel mai bun cuvânt, pentru că Lazar în intervalul ăsta moare, da? Iar Iisus le și spune apostolilor în momentul în care se pregătesc să plece, ce Lazar a dormit, să mergem la el. La care apostolii zic: păi dacă doarme înseamnă că se vindecă, dacă ei știau că Lazar e grav bolnav. La care Iisus le traduce, nu zice, a murit. Da? Și în momentul respectiv ei se pornesc către Lazar. Odată ajunși la intrarea în orășel, Iisus este întâmpinat de Marta. Și acum o mică paranteză să facem, să precizăm cine e Marta și Maria. Marta și Maria sunt întruchiparea firii, să zicem așa, omenești, firii înduhovnicești, să zicem, firii a omului care alergă mereu după cele ale traiului de azi, să cumpere, să curețe, să spele, să gătească, să dreagă, să frece, să se îngrijească de bani, de curățenie, tot pachetul ăsta. Asta este Marta. Iar Maria este întruchiparea, să zicem, a omului înduhovnicit, este întruchiparea maturizării duhovnicești. Da? Unii dintre voi deja știți, cu ceva timp în urmă, când Iisus l-a vizitat pe Lazar, iar Marta și Maria erau de față la acea vizită, Iisus îi adresează niște cuvinte care au rămas și vor rămâne de o importanță destul de mare ca să ne reamintească, și zic așa: Marta, Marta, de multe te îngrijești, dar Maria partea cea bună și-a ales. Cum adică? Într-o mică traducere este că Marta e cea care se îngrijește și aleargă după tot, după casă, după leafă, după bani, după spălat, exact ce ziceam înainte, pe când Maria se așezase la picioarele Domnului să asculte cuvântul lui, cuvântul vieții. Da? Cu paranteza asta zisă cine-i Marta și Maria,
începem să înțelegem de ce prima care îl întâmpină pe Domnul este Marta, da? Adică este firea noastră, omenească, pământeană, e firea noastră a grijilor, care cum îl întâmpină pe Domnul, ce îi zice? Da? E ca un fel de mic reproș, dacă se poate zice așa. Doamne, dacă ai fi fost aici, Lazar n-ar fi murit. Da? În momentul ăsta, Iisus îi zice, eu sunt viața, eu sunt învierea, da? Lazar va învia. La care Marta, așa, ca un elev de la școală, zice, da, va învia la ziua de apoi. La care el îi zice, măi, crede doar, da? În momentul în care Marta pleacă repede către casă și îi șoptește Mariei, vezi că a venit Domnul și te cheamă, Maria sare în sus și se duce glonț până la locul unde aștepta Iisus. Și acolo, chiar dacă ea reprezintă firea duhovnicească, chiar dacă ea reprezintă maturitatea duhovnicească a omului, această fire care tânjește după Dumnezeu, cu toată firea ei și cu toată așezarea ei, totuși ea continuă același mic reproș, dacă pot să zic, aceeași dezamăgire ca omul ca omul pământesc, da? Ce îi zice? Aceleași cuvinte. Doamne, dacă erai aici, Lazar n-ar fi murit, da? În momentul ăsta, Hristos văzând această replică, această mică dezamăgire, chiar de pe chipul unui suflet înduhovnicit, se tulbură, așa scrie la carte, se tulbură o leacă cu Duhul, se întristează un picuț și automat cere să fie văzut unde este mormântul lui Lazar. Unde l-ați pus? Bine, acum când Iisus întreabă unde l-ați pus, nu este că el habar n-avea unde l-a pus, este ceva similar cum Dumnezeu în Vechiul Testament îl întreabă pe Adam. Adam se pitise că a văzut că e dezbrăcat și se pitise Adam pe undeva și Dumnezeu îl întreabă, Adame, unde ești? Da, Dumnezeu n-ar fi știut unde este Adam, da? Ceva similar cu întrebarea asta este întrebarea, tot așa, când este întrebarea, când Dumnezeu întreabă pe Cain și Abel, zice, unde-i fratele tău? Da? Nu că n-ar fi știut. La fel întreabă și Iisus, le întreabă, zice, da, unde l-ați pus? Unde l-ați înmormântat? Unde l-ați îngropat? Da? De ce pune întrebarea? Pune o întrebare omenească, se coboară la nivelul omului, da? Ca să arate prin smerenie că este om ca și ei, întreabă ca și ei și vrea un răspuns ca și ei, ca să vadă toți cei din jur că este om ca și ei în momentul respectiv. Da? Și în momentul respectiv, da, hai, vino să-ți arătăm. Da? Și leagul îl duc, ajung la mormânt și odată ajuns acolo, ce zice Hristos? Zice, dați piatra la o parte, da? În momentul respectiv, din nou, Marta, adică cea care reprezintă logica, firea logică a omului, ce, Doamne, e mor de 4 zile, miroase, cum să dăm piatra la o parte? Și Domnul îi repetă, dacă vei crede, da, vei vedea. În momentul respectiv, Hristos putea să apese el un buton și poc, să dea piatra la o parte, sau făcea așa semn cu mâna, pac, dădea piatra la o parte. Nu, el nu a vrut să-și etaleze puterile așa, băi, uite ce puternic sunt eu, mă apuc să mut munții, nu. Tot așa, din smerenie, după cum ziceam într-unul dintre videourile trecute, omul face 1% și Dumnezeu mai bine și face restul de 99%, da? Deci el doar le-a zis oamenilor ca să fie o conlucrare cu ei, băi, mutați piatra de la mormânt, da? Iar el a făcut restul, care e 99%, el a făcut învierea, da, învierea lui Lazar. În momentul respectiv au luat bărbații, au mutat piatra, atât doar că în momentul în care au dat piatra la o parte, duhoare ce a ieșit de acolo, de toți nu mai știau pe unde să fugă, să se ascundă, da? Cu toate acestea, Iisus doar atâta zice, da? Primul lucru care îl face, îi mulțumește Tatălui.
Părinte, îți mulțumesc că m-ai ascultat, că tu întotdeauna m-ai ascultat. Da. Păi, cum e la noi la oameni? La noi la oameni mai întâi îmi dai ceva, îmi faci ceva și după aia zici mulțumesc, nu? Dați-mi și mie o pâine, 5 lei, poftiți, vă mulțumesc. Nu? De mulțumire întotdeauna după ce primești. Vedeți, aici în logica oamenilor, probabil noi ne-am fi așteptat ca mai întâi Lazar să învie, să iasă afară dansând și după aia să zică Iisus mulțumesc Tatălui, nu? Nu, aici este înainte. De ce? De ce e înainte? Pentru că nu ca să arate credința, nu de credință e vorba, aici nu e ca și când era Dumnezeu, da? Aici vorbim de o siguranță 100% că deja s-a întâmplat această înviere, da? De-aia și Iisus zice, Părinte, îți mulțumesc că m-ai ascultat, întotdeauna mă ascult și mă vei asculta, da? Astfel încât, după care uitându-se către mormânt, doar atâta zice, Lazare, hai, ieși afară, da? Și în momentul respectiv, Lazar când iese afară, nu iese dansând, țipând, dându-se peste cap sau mai știu cum, nu. Povestea spune că el iese afară, înfășurat în pânzele cu care a fost înmormântat, da? Era legat cu pânzele cu care a fost înmormântat, cu mahrama pe cap, da? În momentul respectiv, Iisus atâta zice, dezlegați-l, da? Și lăsați-l să meargă, da? Deci dezlegați-l. Și în momentul respectiv, apostolii se repet să asculte ascultarea dată de Domnul, da? Și îl dezleagă. Este o, cum ziceam, o continuă conlucrare, da? Noi facem 1% și Dumnezeu mai face 99. Da, l-au dezlegat, l-au lăsat să umble, da? Aici, noi doar atâta trebuie să rămânem din toată povestea asta. Că orice ce nouă ni se pare de nepovestit, de neexistat, de imposibil, da? La Dumnezeu este doar așa, da? Adică cine ar fi pomenit, care niciodată nu s-a întâmplat până la venirea lui Hristos asta, om mort de 4 zile, să apese așa Domnul un buton și poc, omul respectiv să învie, da? Deci dacă reușim să rămânem din asta, că la Dumnezeu totul e posibil, înseamnă că cam asta era ideea de prins și de înțeles. Întrebări? Scrieți la comentarii.